Bine ați revenit la Echilibru și Hristos a înviat! Astăzi este Sfânta Sărbătoare a Paștelui și mă bucur că avem ocazia să petrecem împreună câteva minute. Învierea lui Iisus Hristos este despre bucurie, despre biruință, despre iubire și despre iertare. Avem în vedere bucuria de a fi împreună cu ceilalți, bucuria de a renaște, pentru că până la urmă este vorba despre renaștere, despre biruința vieții asupra morții, despre biruința binelui asupra răului, despre faptul că la un moment dat Iisus a ales să renunțe la această viață doar ca să ofere un exemplu și ca să ne învețe să fim mai buni. Avem bunătate în noi, doar că uneori trebuie să ni se mai aducă aminte să o și folosim. De asemenea, este vorba despre iertare. Iertarea nu înseamnă că trebuie să uit și să șterg cu buretele tot ce mi s-a întâmplat mai puțin plăcut, ci iertarea înseamnă să caut în mine acea perspectivă care este mai mult decât micile lucruri care mă țin pe loc. Este cumva și în psihologie acest concept de iertare, în ideea în care ne deschidem mintea și ne deschidem perspectivele către ceva mai bun, către altceva față de ce am avut până acum. Dacă ne încrâncenăm și rămânem blocați în sentimente negative și resentimente față de anumite persoane sau față de anumite situații, nu facem altceva decât să ne blocăm potențialul de a rezolva problemele, potențialul de a ierta până la urmă. Pentru că iertarea în sine nu este ca și cum am uitat că mi s-a întâmplat, ci este un întreg proces care se derulează în interiorul nostru, în a găsi resursele noastre care să ne scoată din impas sau ca să ne salveze și a depăși, a merge dincolo de ceea ce ni s-a întâmplat într-o perspectivă pozitivă. Este adevărat că, în general, oamenii fac rău ori din greșeală, ori atunci când își doresc acest lucru, de obicei dintr-o frică, o frică de a nu deține controlul sau o frică de pierdere. Tocmai de aceea putem ierta, chiar dacă ne-a durut, chiar dacă noi am învățat suferința, putem învăța după modelul lui Iisus și despre aceasta este sărbătoarea Paștelui, să învățăm să iertăm, să învățăm să trecem peste lucrurile care ne-au durut, să învățăm să ne acceptăm suferința ca parte din viață și să știm că întotdeauna este ceva dincolo. De asemenea, se vorbește și despre iubire, pentru că iubirea nu este posesivă, ci este acea iubire, agape, care vorbește despre a-mi dori binele celuilalt, ceva mai mult decât doar pentru mine. Iubirea nu este egoistă, niciodată n-a fost, iar cel mai bine Iisus ne-a arătat acest lucru. Iubirea înseamnă să-i oferim celuilalt, să-i dăruim și totodată să găsim resursele pentru noi. Avem capacitatea de a iubi și acest lucru trebuie împărtășit, pentru că nu folosește nimănui dacă am capacitatea de a iubi, dar o păstrez pentru mine. Și atunci, această sărbătoare este despre iubire, iertare, împărtășire, dăruire, pentru că suntem unii pentru ceilalți și ne place sau nu, chiar dacă avem momente mai dificile, momente mai neplăcute, în realitate și în esență suntem unii pentru ceilalți, unii împreună cu ceilalți. Cam acesta este mesajul pe care am vrut să vi-l transmit astăzi de Sfânta Sărbătoare a Paștelui. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine și până data viitoare rămâneți în echilibru. Hristos a înviat!